Salutare tuturor! O frunză bășicată în vița de vie ne poate păcăli foarte ușor. Unii s-ar grăbi să spună repede e mană, alții probabil că ar spune e făinare. Dar un tratament greșit aplicat la acest moment ne poate costa substanță risipită, fără ca aceasta să-și atingă obiectivele. Suntem la un moment foarte important pentru vița de vie. Lăstarul a crescut frumos, frunzele sunt tinere, inflorescențele sunt gata de înflorire și din acest motiv trebuie să fim foarte atenți în această perioadă. Pot apărea diferite probleme, mană, făinare, antracnoză și chiar atac de dăunători cum ar fi acarienii. Pornim de la această frunză de viță de vie bășicată și vom vedea exact ce avem aici de fapt. Prima suspiciune ar fi mana. Mana viței de vie este produsă de un organism asemănător ciupercilor, Plasmopara viticola se numește, și apare în perioadele de umezeală excesivă. După ploi mai lungi, după rouă, se manifestă prin pete gălbui care apar pe fața frunzei, translucide și chiar uleioase. Pe dosul frunzei, sub aceleași pete, apare un praf albicios. Analizând frunza, constatăm că putem exclude mana. Dar dacă totuși ar fi fost mană, ar fi trebuit să fie tratată cu Mical Flash într-un dozaj de 30 de grame la 10 litri de apă. A doua variantă ar putea fi făinarea. Făinarea viței de vie este produsă de o ciupercă numită Erisiphenecator. Se manifestă printr-o sumedenie de pete albicioase apărute pe fața frunzei de viță de vie. Pete albicioase cu aspect de pudră, de praf, de făină, de aici și numele popular, făinare. Ele pot apărea câteodată și pe dosul frunzei de viță de vie, dar în general apar pe față. Comparativ cu mana, făinării nu-i trebuie un mediu deosebit de umed ca să apară. Sunt suficiente nopțile răcoroase, puțină aglomerație în vie, astfel încât aerul să nu circule liber și avem făinarea. Dacă ar fi făinare și în vița noastră de vie, s-ar trata cu Topaz 100 EC. Într-o doză de 2 ml la 10 litri de apă, tratăm cu Topaz 100 EC. Mai putem trata și cu Cumulus DF, un fungicid pe bază de sulf. Aici aplicăm o doză de 30 de grame la o găleată de 10 litri de apă. Dar frunza noastră de viță de vie ne spune că nu avem nici mană, nici făinare. Ar mai putea fi o a treia variantă, și anume erinoza. Erinoza este o afecțiune a viței de vie care este foarte, foarte des confundată cu mana sau făinarea. Ca să fim foarte siguri, foarte clar în hotărârea noastră, analizăm frunza de viță de vie și pe față și pe dos. Diagnosticul corect îl putem pune doar după ce facem analiza comparativă a celor trei posibilități: mană, făinare și erinoză. Erinoza viței de vie este produsă de acarianul erinos al viței de vie. Denumirea sa științifică este Colomerus vitis. Nu este produs de o ciupercă, este un acarian microscopic. Vedem, de fapt, urmele, reacția frunzei de viță de vie la înțepăturile acarianului. Pe față are niște bășicări, niște umflături verde închis, iar pe dos este o pâslă albicioasă. Erinoza arată urât și poate speria, dar la un atac moderat pe vița matură nu produce totdeauna pagube mari. Devine mai serioasă când atacul este extins, când frunzele sunt atacate sunt tinere, sunt mai ales tinere, și când vița este tânără sau slăbită. Sau mai este foarte important atunci când observăm de la o săptămână la alta că apar tot mai multe frunze atacate. Dacă atacul este puternic și îl ignorăm, frunzele tinere se pot deforma, suprafața de fotosinteză scade, lăstarii pot crește mai slab, iar vița consumă energie mai multă ca să-și refacă vegetația. Dacă aș avea un atac mai puternic de erinoză în vița de vie, ar trebui să fac un tratament bazat pe un acaricid specializat. Nu este cazul. La mine am câteva frunze și acelea vechi, bășicate. Deci e un atac moderat de erinoză. Nu îmi propun să creez o presiune deosebită pe vița de vie și să fac un tratament cu acaricid. Mai mult decât atât, ținând cont de faptul că suntem în faza de înflorire a inflorescenței,
se impune să fac tratamentul preventiv pentru mană și pentru făinare. Mai mult că am aflat de la prognoza meteo că urmează o perioadă destul de ploioasă, aproape o săptămână de ploaie, în care umezeala excesivă va pune presiune pe vița de vie pentru mană și făinare. Deci e momentul optim să fac tratamentul preventiv pentru mană și făinare. Pentru mană, tratamentul clasic este cu Mical Flash 30 de grame la 10 litri de apă, iar pentru făinare aș putea face tratamentul clasic cu Topaz 100 EC 2 ml la 10 litri de apă, dar pot să mai fac un alt tratament, un tratament cu un fungicid bazat pe sulf. De ce spun asta? Pentru că sulful, fungicidele pe bază de sulf, în anumite situații pot stopa erinoza apărută în fază incipientă. De aceea voi înlocui Topaz 100 EC cu un fungicid bazat pe sulf și anume Cumulus FD. În doză de 30 de grame la 10 litri de apă este tratamentul ideal pentru făinare și poate să-mi stopeze și erinoza. După tratament voi urmări evoluția viței de vie. Dacă constat că bășicarea pe frunzele tinere nu apare, deci frunza tânără apare curată, verde, frumoasă, înseamnă că tratamentul meu a ieșit. Dacă voi descoperi iarăși bășici, cum am aici pe această frunză, înseamnă că tratamentul nu mi-a ieșit și va trebui să recurg la un acaricid dedicat. O variantă de acaricid împotriva erinozei, pentru combaterea erinozei, este Nisorun 10WP. El acționează împotriva ouălelor, a larvelor și a nimfelor de pe frunza de viță de vie. O doză de 5 grame la 10 litri de apă este perfectă. O altă variantă este Milbecnoc. Aici folosim o doză de 7,5 grame la 10 litri de apă. Foarte important, un lucru foarte important de reținut. Cele două substanțe sunt acaricide. Pentru combaterea erinozei nu folosim sub nicio formă un insecticid. Nici Mospilan, nici Maverick nu ne ajută. Risipim substanța inutil. Astăzi am făcut tratamentul preventiv pentru mană și făinare de dinaintea înfloririi. Și am ales să aplic o variantă blândă de ținere sub control a erinozei. Dacă v-a fost util acest tutorial, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, Fantastica Viață de la Țară. Și de asemenea, lăsați-mi un comentariu acolo. Fiecare comentariu pe care mi-l lăsați mă ajută să duc acest proiect pe mai departe. Până la următorul tutorial vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.